Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Dacă a avut cineva Moskvici, în sensul de bunicul care altă avea culoare. Sau tăticul care avea Moskvici, nu. Hai, facem altfel. Ce culoare ce avea Moskvici și... Da, ce mașini aveau părinții voștri sau bunicii? 0728 3132, mesaj audio sau pe telefon. Hai să facem o discuție despre mașina bunicului sau mașina tatei. Mașina cu care am fost prima dată într-o excursie și până unde am ajuns. Era cineva care a făcut o excursie, a făcut o expoziție foto cu o excursie făcută cu un Warburg. Dacă mai știe cineva ce era la Warburg. Warburgul era verde praz. Băi, fii atent că erau niște... Stai-mă puțin. Un Warburg pe Transfăgărășan, mă băiatule, îți poți imagina? Nu. Warburgul pe Transfăgărășan urcase din etape. Pentru că n-a putut să urce din prima, că s-a încins motorul, nu știu ce, s-a luat foc, era un motor, cum era și motorul de trabant, puneai benzină și mai puneai și ulei. De-aia scotea, așa era ungerea la el, și de-aia scotea fumul albastru în spate, ca și trabant. 0372069599. Mașinile părinților, bunicilor, ce mașină veche ați avut în familie, cum o chema, spuneți-ne istorie. Și unde ați fost cu ea? Dar știi ce am realizat eu acum? Și să vă gândiți și la asta. Deci eu pentru Moskvici asociez culoarea crem, pentru Warburg verde praz, da. Pentru Volga negru, pentru Skoda 100 roșu, a avut bunicul Skoda 100, și pentru Skoda aia altă, era una mai modernă, un fel de cum e Dacia Nova, așa era Skoda, nu știu cum, aia era galbenă muștar. Da. Dar alte culori nu mi-aduc aminte. Nu, adică, serios da, ce la mașinile astea. Cred că mașinile cred că oricum nu erau mai mult de 2-3 culori pe vremea aia. Ele se vopseau așa, venea un vagon de, o cisternă de vopsea. Ce vopsea avem aici? Verde petrol, gata. Și cât se face asta, e 5.000 de mașini, sunt verde petrol. Și te duceai să-ți iei mașina, că erai pe listă, așteptai, și când îți venea rândul, te duceai și luai mașina, știi? Și nu aveai de ce... Ce prinzi? Da. Uite aici, sunt mașina, alegeți una, știi? Și se duceau la Daci, cel puțin, știu că aveam... Era obiceiul ăsta, se duceau mai mulți odată, familia, să ia mașina. Și se verificau, ce verificai? Ușile să se închidă, că altceva n-aveai. Știu că la Daci se spunea că trebuie să ai noroc de motor. Da, asta era discuția. Dacă ai noroc de un motor la Dacia, da, știi? Exact. Și vedeai, o luai și după aia vedeai dacă ai noroc sau nu ai noroc. Cum să verifici. Îți imaginezi cum ar fi să cumperi astăzi mașini așa? Deci aștepți 5 ani să vină mașina ta nouă și te duci să o iei și ai, poate am noroc să nimeresc ceva bun, poate nu, dacă nu, asta e viața. Repar în fiecare zi. Povești cu mașinile părinților, bunicilor. Da. Vreți să o spun și eu pe a mea cu mașina lui mama? Zi. E simplu, a trebuit să-și cumpere alta. Da. 0372, hai că o să avem povești, văd că sunați, mulțumesc, 0372069599. Mașina părinților, bunicilor, cum o chema, până unde ați fost cu ea, hai spuneți-ne o poveste. Când a venit mașina, dacă știți, dacă a fost sărbătoare, că și asta, mamă, venea mașina, se strângea toată strada. Da. Festivalul poveștilor cu mașini e dimineața asta, foarte multe mesaje, vă mulțumim pentru ele. Cum facem? Eu zic să ținem toată emisiunea cu asta. Practic, noi putem să scoatem tot ce avem în emisiunea de azi și să dăm mesaje cu mașini. Numai mesajele audio, cred că ne fac vreo 2 ore. Hai să începem. Ia. Bună dimineața, băieți. Tatăl meu avea o scodiță, o Skoda S100 din aia cu motor pe spate, așa, care pornea cu manivela, fiind în spate motorul, dădea la manivelă tata să-și pornească mașina. Ei, ce credeți voi? La coarbă. Strângea bonuri de benzină săracul de pe tot anul ca să putem să ne ducem la mare cu mașina de la Baia Mare. Da, frate, că era... Făceam câte 3 zile. La Baia Mare. Era raționalizată. Frumoasă, Marius. Da, așa, e raționalizată. Salut, băieții. Asta cu Skoda S100 era o Skoda așa în formă de savonieră, da. Era destul de populară. Noi n-am avut mașină, deci părinții mei n-au avut mașină. Și ca să ne mai ducem pe aici, pe acolo cu mașina, tata, mă rog, mai avea prieteni care aveau ceva de genul ăsta. Și bunicii locuiau la Oltenița, la 60 de kilometri. Aveam un prieten, mă rog, era un prieten de familie care avea o scodiță de genul ăsta, ne urca în mașină, mamă, era o excursie întreagă, 60 de kilometri. Și ții minte că odată la întoarcere a descoperit că i s-a ars un semnalizator. Un semnalizator. Moment în care a tras pe dreapta și a zis, nu mai putem să mergem, că nu este ilegal. Și stăteam la 30 de kilometri de București. Să ce? Să vină facem un semnalizator de făcea undeva? Făcea semn cu mâna la toate mașinile. A, poate are cineva, că poate rezervă. Are cineva un bec. Da, pe oamenii atunci purtau cu ei piese de schimb. Da. Cred că vreo 2 ore a tot oprit mașinii în speranța că îi dă și lui cineva un bec. Și tot era exasperat. Era, făcea coate, de da coate mai mai era... Să luăm trenul? Hai să încercăm să luăm un tren de undeva. Mai era disperarea că dacă plecai la drum în weekend și te prindea duminica cu sau așa,
răsuți în funcție de cum aveai numărul, era nenorocire. Rămâneai blocat. Bunicul a avut Skoda S100 de asta. Stai, mă, că nu putem să... Așa. Da. Ai dar eu n-am amintirile mele cu ea sunt legate de pregătirile plecării, că îi luam vreo 20 de minute și jumătate de oră, eram exasperat. Până că trebuie îi ștergea parbrizul, își punea mânușile, verifica apa, hai de capul meu. Salut, băieții, George din București. Eu am avut un Mozvici 1500 verde era. Și mergeam cu el la munte, făceam două zile până acolo. Îți dai seama. Bună dimineața. Ia să vedem. Hai să luăm și un telefon. Bună dimineața. Bună. Cu noi este Cezar. Salut, Cezar. Da, bună dimineața. Bună. Ia deci zi. aveți pic și creion și hârtie de scris. Așa. Am multe aici. Deci, când m-am născut eu, deci în 1900, la un an după ce m-am născut, în 1965, bătrânul a luat un Opel Capitan din 1957. Ok. Avea schimbător de viteze, era la volan, avea 3 viteze și acum îl țin minte. 45 de cai putere, 2 tone avea mașina. Mamă, ce mișto că era mașina, mă uit acum era, pe net. Era demențială și era copiată după un Chevrolet, nu mai țin minte exact numele, semăna cu o Volga un pic. Exact. Cu mașina aia din Rain Man. Mamă, ce mișto că exact. Un tank. Era nebunie de vis. După aia, mă rog, când am avut eu 13 ani, bătrânul a murit, dar am rămas eu tot retro. Bine, nici nu aveam bani. În 1994 mi-am cumpărat un Fiat 850 din 1965. Da. Pe care l-am reparat, însă n-a fost performanță foarte tare, așa că anul următor am cumpărat unul mult mai nou, din 1966, tot Fiat 850. Dar Fiaturi... am mers și la Vatra Dornei, la schi. Dar Fiaturile alea mici, mulțumim frumos, Fiaturile alea mici erau unele Fiat 850 Spider, care erau așa niște roadsteruri mici. Fiat 850 arăta ca o buburuză, era rotunjor tot. Și 850 Spider era, încă o dată, era un roadster, e mașină sport. Și venea și într-o formulă decapotabilă. Mamă, ce mi-am dorit un Fiat de la 850 În copilăria mea, la modă, erau Dacia 1310. Da. 1300 și 1310. Constantin, bună dimineața! Bună, Constantin! Salut, băieți! Amintiri despre Mozvici. Tata și-a luat o mașină care era verde, ou de rață. Mozvici 408. Eram pentru clasa 1, aveam vreo 7 ani. El am luat carnetul pe această mașină, eu îl verificam pe el la semnele de circulație. Și amintiri, ce să vă spun, am plecat la mare cu pe drumul cel nou, pe la Vadul Oi. Așa. Înainte să trecea pe ponton la Călăraș. Da. Și acum ați plecat așa, cu bacul la Vadul Oi sau ceva. Da, da, cu bacul. Și nu, am prins podul în construcție și am trecut pe pod de pontoane. Ce tare. Da, da. Și legat de reparații, m-am făcut mai măricel, bineînțeles că dădeam la manivelă și tata stătea la accelerație să pornească. Și la un moment dat accelerația era cu niște pârghii care a sărit o pârghie din aia, s-a desfăcut și a legat-o cu sârmă și a trecut pe pângea. Și trăgeam de accelerație până mulțumesc. Mulțumim tare. Cristian, bună dimineața. Povești. Cristian, salut. Alo. Bună dimineața. Te auzim, te rog. Neața. Da, tata fiind și el șofer profesionist ca și mine, da, a cumpărat un IMS M461. Ăsta este un fel de ante-aru, gaz, se mai zicea da, gaz pe vremea. Da, de la județeana de partid, da, le scosese, primiseră niște volgi frumoase. Aia a fost prima lui mașină, care avea motor original de Ford cu bujiile închiuloase deasupra, se vedeau când deschideai capota. Am vrut să trimit pe WhatsApp poza, că tata am fost cu el în Berceni, la sora mea, locuia în Berceni, în 77 la cutremur, dar nu merge WhatsApp, mă rog, în sfârșit. Așa, după aia am schimbat motorul și am pus motor de benzină, de aro, de... Da. Jumate Carpați, cum îi spuneam. Și unde ați fost cu mașina aia? Că era o mașină totuși realmente off-road. Adică era o mașină, cred că la 65 de km/h. Da, în Brașov am urcat, tata a zis odată, zice, haideți să mergem până sus. Nu știu dacă știți cabana de pe Tâmpa. Așa? Unde scrie acum Panoramic, care i-au dat foc. Și v-ați dus pe un drum forestier. Am urcat pe drumul roșu, pe la Iepure, unde era atunci pista de motocross.
Și a zis, mergem până sus și stăm acolo la plajă. Mulțumim foarte mult. Încercăm să mai luăm și alte telefoane. Ia auzi, stai o secundă. Mesaj scris. Ăla urcai direct pe câmp, adică pe munte, nu aveai nevoie de drum cu el. Da, da, da. Cristi zice așa, că a avut un Fiat 600. Da. Zice, aveam radiatorul spart și puneam mălai ca să se lase și să se umfle. Cum? Am ajuns cel mai departe cu ea la Craiova, dar ne-am întors la ștangă. Ac, zice, și în loc de bușon la radiator, aveam două de sticlă de vin. Pornea numai pinsă. Dar asta, cu mălai un radiator să se umfle, mi se pare genial. Și să, spune ce făcea. Ce că se lăsa la fundul radiatorului și acolo se umfla. Expandează și, da, în principiu, pe unde iese apa, pe acolo blochează ieșirea. Ceva ce mă măligă. Ce să mai... Și mai ține un pic înăuntru. Genial, apa, genial. Mă rog, antigelul. Petruț, bună dimineața. Salut, Petruț. Neața. N-am auzit de asta. Bună dimineața. Tata a avut o Skoda 105 el. Da. De fapt, nu era lui, era mamei, că mama a câștigat-o la Lozi în Plic în 1978. Băi, da, toți românii și-ar fi dorit și ei să câștige la CEC mașină și la Lozi în Plic. A dat 6 zile pe Lozi în Plic, a câștigat mașina. Am înțeles că imediat după ce a câștigat-o a avut foarte multe solicitări să vândă Lozul. Și a vândut-o în 1987 cu 53.000 de lei și a luat o canapea și patru fotolii și vreo 25.000 de lei a pus la cec. Ok. Da, și în patru a venit revoluția și s-a terminat. Mulțumim. Da. Și George e cu noi. Bună dimineața. Salut, George. Bună dimineața. Bună. Vă spun despre Mozvici 408. Prima mea mașină a fost, era mai tânără decât mine cu un an, producție 1968. Culoarea cred că a fost unică față de culorile mașinilor celor alți interlocutori. Era un indigo, un alb, un bleu marin închis. Aoleu, cred că le știu. Astea au fost niște Mozviciuri foarte populare și în România. Da, da, da. Mașina a fost luată din România, bineînțeles CH, la vremea respectivă. Când am luat-o eu, mi-aduc aminte că am făcut împrumut la Banca Religiilor, era pe vremea aceea, și am pus gaj apartamentul pentru 1,5 milioane. Atât a fost atunci. Ai cumpărat-o după Revoluție? Da, da, da. Deci în 95. Am înțeles. În 95. Ok, mersi frumos. Prima mea, eu am vrut să cumpăr, ne-am vrut și eu o mașină. Și prin anii 90 la început strângisem bani, voiam să-mi iau. Erau atunci foarte populare niște Warburguri. Era un model mai nou, mai pătrățos așa. Și unii le puneau motoare de golf pe ele. Știi? Da, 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 erau fente. Și pe Trabant se mai punea motor de golf. Și da, n-am avut niciodată bani să-mi iau Warburg cu motor de golf. Nu e timpul pierdut. Dragilor, salut! Eu am avut un Mozvici 1500 alb și un Mozvici 2140 gri, așa că există și alte culori. Primul era fabricat în 1980, eu l-am cumpărat în 97, nu mă întrebați de ce, dar l-am cumpărat. Următorul, pentru că nu m-am săturat de la primul, l-am cumpărat în 2002, un jaf de mașină. Pe primul regret și astăzi și l-aș căuta oricând să-l iau ca mașină de epocă, pe al doilea sper să fi ajuns sub formă de furculițe, cuțite sau alte astfel de obiecte. Hai mai o zi, mă, asemenea vorbă. Sper că a ajuns la urmă și cuțite. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.